Un asteroid uriaș care să amenințe Pământul nu va mai fi un scenariu de groază dacă NASA duce la bun sfârșit un plan de 2 miliarde de dolari. Deocamdată, agenția americană a dat publicității un film de animație care anticipează misiunea de capturare în spațiu a unui asteroid. Corpul ceresc va fi prins cu un fel de lasou și plasat pe o orbită stabilă. Din el se vor extrage mostre care îi vor ajuta pe experți să înțeleagă din ce sunt formate aceste corpuri cerești și cum ar putea fi distruse sau măcar redirecționate. Misiunea este programată pentru 2025. În 2029, un asteroid uriaș ar putea lovi Pământul.